Uitați exemplu de om de succes, om cu bani, o femeie care se vrea din lumea bună. Ăsta e caracter, nu? Uitați-vă bine. De ordinară și de slobada dracu care ești. Fă vagabanda dracu, ce morți mătii vrei, fă că-ți iau mâine și ți le înfig în dă. Și o iau pe măta mea ca să-ți dea limbi de pe taptul să-l sugi. Fă f***ți morții mătii dacă te mai prind odată că suni sau formezi sau-mi deranjezi familia. Dacă nu te umplu de fă toți prietenii mei să pe tine, băga mea și familia mătii și nația mătii. De târătură jigodie și o pârla dracu păroasă care ești. Ta dracu care ești. Băga mea și familia mătii și coșciugul în care v-aș îngropa pe toți. Diți-i dracu. Familia Caciuc te-ai pus Bilcon. Băga mea și numele mătii și în rasa familiei tale. Fii atent ce zic eu. O singură dată. Ce ești? O singură dată sugaciunea dracu. Mai suni? Sau mai cer bani, băga mea și măta să-ți bag bani în să-ți ruginească în de sărăcia dracu care ești. Te omor. Ascultă-mă ce zic. Dacă nu-i pus să te să-ți dea la pe toți prietenii mei. Băga mea și măta că te leg de mașină și te târăsc până suși toate din România, că le-ai sub și ce aia s-au săturat de tine? Hai venit în Dubai, ai terminat tot Dubaiul. Băga mea și familia mătii și măta aia, lui măta aia stricată. Și în tactul ăla care sunai că ești la spital cu el să-ți dea bani. Băga mea și familia mătii și neamul mătii. Și numele mătii și rasa mătii. 50 plus, că am intrat în 50. 50 plus, da. Și slabă și frumoasă. Ca să muriți voi de ciudă, așa. Graselor și urâtelor.